Hai să construim echipa noastră 1, începând cu portarul. Până în acest moment l-am avut pe Fabianski 209 în poartă, un portar destul de bun, cu înălțime ok, dar de acum încolo o să l-am pe Ter Stegen. Haideți să upgradăm și skill boost-ul Ter Stegen, că îl avem doar la 4. Nu este un skill booster extraordinar, clar, de departe nu este cel mai bun. Dar Ter Stegen, un portar destul de bun, cu înălțime ok, pe 1,87 m, am putut să aprindem skill move până la 10, dar nu putem să lăsăm așa. Totuși, să transferăm rankul lui Fabianski lui Ter Stegen. Așa arată Ter Stegen 212 la atribute. La portar sunt să fie ca număr, depinde cum apără meci. Momentan am jucat vreo 2 meciuri cu el la skill boost mic și doar 210 și mi-a apărat destul de bine. Vom continua cu fundașul stânga. Pe partea stângă îl avem pe Alex Balde de 109 crescut până la 111, un fundaș extraordinar de bun, foarte rapid și haide să... din păcate nu putem să upgradăm skin-ul la 10 și va rămâne la 9. Vom continua cu fundașul dreapta, care pe partea dreaptă îl avem doar pe Traore de 108 upgradat la 110, care probabil va fi schimbat. Nu o să upgradez momentan skill boost-ul la 10, pentru că o să am un alt fundaș dreapta cu un skill move total diferit. Așa arată Traore de 110, un fundaș dreapta ok în banii aceia. Nu vreau am ce să zic, e ok, dar pentru overul și banii lui, da, este bun. Haideți să continuăm cu primul fundaș central. Pe poziția de LCB îl avem pe Mi de 109 upgradat până la 111, la fel ca și Traore, el o să fie imediat schimbat. Nu o să upgradez skill boost-ul până la 10, pentru că în curând o să-l schimb cu un jucător care o să aibă un skill boost total diferit. Pe atribute stă ok, viteza, sincer nu prea mi se observă că este atât de mică, 118 cu 109, la înălțime 180, nu înțeleg, îmi câștigă extraordinar de multe lovituri la cap. Bine, are jumping cu 246 într-adevăr, dar este un fundaș ok, dar nu prea l-aș recomanda pentru echipele de peste 124-125 over. Haideți să continuăm cu celălalt fundaș central. Celălalt fundaș central este Anthony Rudiger 210 de la Champions League, upgradat până la 112 și cu skill move pe care o să-l upgradăm la 110. Harry Maguire. O să continuăm cu LCM-ul. Pe poziția de LCM îl avem pe KDB de 115 de Ultimate Team of the Season, upgradat până la 118. Un mijlocaș extraordinar de bun. Și haideți totuși să upgradăm și skill ul care este cel mai bun pe poziția de CM până la 10. Pardon. Cam așa arată De Bruyne de 118 cu skill la 10. Extraordinar de bun. Nu știu dacă este mijlocaș mai bun decât KDB. Poate Ruud Gullit. Nu zic nu.
Atul lui principal sunt pasele și le dă extraordinar de bine, dar dacă aș avea de ales între De Bruyne și Hullit, l-aș alege pe Hullit din cauza înălțimii mai mari al lui Ruud Gullit. Haideți să continuăm și cu RCM. Pe poziția de RCM îl avem pe Fofana de 114, tot de la Ultimate Team of the Season. Sincer, este un card destul de bun, dar nu extraordinar. Haideți să upgradăm și skill-ul la 110, pentru că nu o să, până la 10. Așa arată Fofana de 116 cu skill move upgradat la 10. Un cartonaș ok. La statistici arată bine. Un joc se mișcă destul de ok, dar sincer mai mult l-aș vedea CDM în loc de CM. Cu o înălțime foarte bună de 1,85 m pentru poziția de mijlocaș. Da, dar 337 de milioane mi se pare prea mult pentru acest Fofana. Haideți să continuăm și cu poziția de CAM, unde îl avem pe Govu de 110. Până acum l-am avut pe poziția de CAM pe Baggio de 109, upgradat până la 111, dar cum puteți să vedeți, și cu rang 15 Baggio este mult mai slab decât acest Govu. Și haideți să-i transferăm rankul lui Baggio lui Govu. Cum se poate vedea, Govu de 113 la statistici. O să le vedem imediat. Cum ziceam, statisticile le vedem imediat. Un cartonaj extraordinar de bun. Nu înțeleg de ce nu este băgat în seamă de oameni. Am jucat cu 3 meciuri cu el la 110 și mi se pare foarte bun. Shoot-ul, sincer, mi se pare un pic slăbuț de la îndepărtare. Chiar dacă are 162 și long shot, într-adevăr, pe viteză nu este el cel mai genial, cu un skill boost nu foarte wow și o înălțime destul de mică, dar haideți să-l upgradăm skill boost-ul lui până la 10 și chiar este un card bun, fiind și gratis. Haideți să continuăm și cu right winger-ul care îl avem pe Lucas Moura de 110, upgradat până la 112. Hai să vedem cum arată și Lucas Moura. La base arată genial. Este un card ok, dar nu se pare extraordinar de bun față de statisticile pe care le arată. 45 de milioane este un preț extraordinar de bun pentru un 110 right winger, dar eu l-am făcut gratis. Nu mint. Am dat 2 milioane 500 pe acest Locamora de la SBC la Flash. Din păcate nu putem să upgradăm skill moves-ul până la 10, deci haideți să continuăm cu left winger-ul. Pe partea stângă îl avem pe Vinicius de 86, un card extraordinar de bun. Glumesc, pe Vinicius Ultimate Team of the Season de 114, upgradat până la 116. Haideți să upgradăm și skill move-ul până la 10 și haideți să facem până la rank 15, unde vom folosi Dybala, chiar Vinicius de 86. Și așa arată Vinicius de 117 cu rank 3 și skill move 10. La viteză este genial. Shoot-ul, sincer, nu prea este atul lui, chiar dacă are 155.
La fel ca Fofana, long shot-ul este foarte prost, chiar dacă are 151. În schimb, driblează, fuge și chiar este destul de bine, având strength-ul de 107. Este un card extraordinar, dar dacă aș avea de ales între Vinicius și Rashford, eu l-aș alege personal pe Rashford. Sau depinde de gusturi. Haideți să continuăm și cu atacantul marele, care ne-a rămas, marele Osimhen de 115, upgradat până la 117. Haideți să upgradăm și skin-ul până la 10. Și să vedem dacă putem să facem și la rang 15. Se pare că putem. 1.300.000. Și haideți să facem și rank up până la over 118. Așa arată Victor Osimhen de 118. Un card genial, extraordinar de rapid, un șut extraordinar de bun. De bun, niște lovituri de cap extraordinare, cu o înălțime de 1.85, unul dintre cei mai buni atacați din joc. Și așa arată echipa mea finală de 125 over cu 76 chemistry. Mulțumesc de vizionare, eu am fost Eddie, să aveți o zi bună.